Malio, Barcelona da Liga Champion Horizon, Liga Champion e Barcelona și dai bezor. Fanatoi bas, hama mega voidot, pare că s-a ghera pulă calin și voidot. Și mă danesc cam andoi la Liga, și mă champion me shen solidiga. Ne, panjo sol pas, ira kama didi, orzu hoi fanatoi bas. Orzu hoi be amal, Nuno Mendes omat băgrezi amal. Tishina me binat, pare ami fikri champion shavira nak sherina. Trallallero, trallallero.